Hai să trăiască Iliescu și Emil Constantinescu. Hai că-au pus țara pe roate. Hai să se ducă râd pe toate. Hai și-au băgat alimentară. Hai numai să le merg de vară. Hai și costițe afumate. Și poți le mânca pe toate. Hai eu am fac fișor de papă. Hai și-am ajuns să bă la dobă. Hai papă bate toca sus. Dar eu bat doba la ușă. Hai ușă nu s-o-mi bă la vin. Hai să iau sânge din la cap de la picioare. Dar mă deam că ușă mi-o moare. Hai sate Nicolae. Hai pe taia cu carilor. Hai sate mărunțel. Ca frunza de patrunjel. Hai unurea cu mușnivier. Hai umblă noaptea pe nivier. Hai după miere, după pieri. După blană de muieri. Hai m-a trimis tata să duc. Hai 7 metri din butuc. Hai și butuc cu șoată rău. Hai mi-au trezit rămul joc. Hai m-am văzut dracu să mă însor. Hai cu o fată din Bior. Hai frumușică și azli. Așa cum îmi place mie. Hai vinde porcul din cotier. Hai ca să-ți facă părul criez. La vaca n-o poate muji. Hai care-i corne și o împuji. Hai bă, Julia, să trăiești. Hai să-ți fac casă în București. Hai și pala la Timișoara. Hai și să iei banii cu ăla. Asta-i toată schema? Nu mai aveți un program artistic? N-aveți. Nu trebuie să mai scoți un program artistic. Constantin. Hai, Cristi, vin cu. Ia un bilet câștigător de aici. Vezi